Printre stelele Otopeniului se numără și o campioană națională la not. Are numai 12 ani, este de o tenacitate extraordinară și are o dinamică fenomenală atunci când se află în apă. Reușește să învingă cu ușurință adversare mult mai în vârstă decât ea și spune că nu se va opri până nu va câștiga aurul olimpic. Care este secretul Elizei Diamandescu? Aflați chiar de la ea. O poveste emoționantă, captivantă, motivațională. Așa își începe Eliza ziua. Se simte în bazin ca peștele în apă și muncește până la epuizare fără să se plângă. Cât de mult te antrenezi, Eliza? De 6 ori pe săptămână, câte 2 ore. Deci antrenamentul în notul face parte din viața ta, bănuiesc. Da. E greu? Ai vrut vreodată să renunți? Ai simțit că nu mai poți, că nu mai vrei? Păi, la un antrenament mai greu, simți că nu mai poți și că vrei să stai. Că e normal să simți că nu mai poți. Dar eu de obicei nu mă plâng așa de mult. Mă mai plâng câteodată, dar nu așa de mult. Eliza a început să înnoate la 6 ani și a câștigat premiu după premiu. În 2019 a câștigat 5 titluri de campion, iar anul trecut a reușit să doboare 2 recorduri naționale, la 200 de metri bras și 400 de metri liber, recorduri care datau din 1987. La ce te gândești când intri într-o competiție? Pur și simplu să nu renunț și să dau tot ce pot. Ce te motivează să mergi mai departe? Păi mă gândesc de când pierd la naționale, podiumul la câteva sutimi sau când mă ia alta la o probă, anumită probă. Mă gândesc la chestia aia și aia mă motivează să trag mai tare și să termin exercițiul. Ce simți când urci pe podium, mai ales pe primul loc? Cum e sentimentul acela? E un sentiment plăcut. Când știi că toată munca pe care ai depus-o în 6 ani nu s-a risipit și în sfârșit a dat roade și e un sentiment foarte plăcut. Ca să se urce pe podium, Eliza muncește enorm și nu lipsește de la niciun antrenament. Eliza nu lipsește. Acum în 6 ani de când face ea o de performanță, s-o fi întâmplat odată de 2 ori să lipsească, dar ca și regulă de la performanță nu lipsim. Chiar și când e răcită sau când o doare ceva, trebuie să vină să muncească, pentru că altfel nu putem ține pasul. Performanța înseamnă foarte multă competitivitate și oricând altcineva ar vrea să ia locul, ea fiind una dintre cele mai bune sportive din țară la categoria ei de vârstă, poate chiar cea mai bună. Ce viitor îi preziceți, așa, ca antrenor și văzând ce poate? Viitorul este foarte greu de prezis, mai ales având în vedere situația actuală, pentru că nouă ne-a fost foarte greu să ne pregătim în ultimul timp și cu toate astea am reușit podiumuri la campionatul național locul 1 și recorduri naționale pe finalul anului trecut. Dar obiectivul meu cu ea și cu alți sportivi din club de categoria ei de vârstă ar fi să ne calificăm la lotul național ca să putem participa în viitor la competiții internaționale reprezentând România cu lotul național și eu cred că ea este o candidată foarte bună pentru participarea la aceste competiții cu șanse de medalie chiar. Visul Elizei este însă unul mult mai îndrăzneț. Și care e visul tău cel mai mare? Anul trecut, când ne-am luat altă doamnă interviu, am zis că visul meu este să fiu cea mai bună din lume și nu s-a schimbat. Deci să fiu cea mai bună din lume. Notul este un fel jumătate din viața mea, adică eu mă trezesc de dimineață și vin la not, în fiecare zi în afară de duminică și, nu știu, face parte din viața mea, cam totul pentru mine. Susținătorul Elizei numărul 1 este chiar mama ei, care face totul pentru a-și ajuta fiica să-și îndeplinească visul. Nu este ușor să fii părintele unui campion, dar vine la pachet și fiind mamă, în primul rând fac tot ce e posibil pentru copilul meu. O susțin în acest vis frumos, nu este ușor, este o pasiune care necesită foarte mult efort din partea ei, dar și din partea susținătorilor ei. Poate că nu-mi satisfac toate bucuriile și toate lucrurile la care eu mă gândesc,
care mi-ar aduce plăcere, dar bucuria mea supremă este să o văd pe ea împlinită. Spune mama înainte de o competiție importantă. Mi zice, haide Lizu și de tot ce poți. După ce am petrecut o zi cu Eliza la antrenament, am vizitat-o și acasă. Acolo am descoperit colecția impresionantă de medalii și trofee dobândite în 6 ani de muncă. Cu siguranță, noi, cei din Otopeni, avem un nou motiv de mândrie, pentru că Eliza stă evident în Otopeni, împreună cu mama ei, pe care o felicităm de asemenea pentru această investiție sentimentală și pentru tot aportul pe care l-a adus în viața Elizei. Care e secretul tău? Există vreun secret aici? Nu știu, meditezi, te concentrezi, dormi puțin, ce faci? Păi eu, sincer, nu am un secret. Adică eu muncesc foarte, foarte mult și mă străduiesc să nu lipsesc de la antrenamente și să dau tot ce pot la antrenamente. Și la concurs mă motivez foarte, foarte bine și sunt foarte ambițioasă și asta mă ajută foarte mult. Ce vrei să obții? Care e performanța pe care ți-o propui pentru perioada imediat următoare? Pentru perioadele următoare vreau să devin din ce în ce mai bună, să recuperez pauza pe care am avut-o acum în decembrie și să câștig din ce mai multe medalii și cupe și trofee și Campioană olimpică? acolo vreau să ajung.